Bună seara, domnilor și domnilor, și bine v-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Economia Sudului. Sunt Ramona Olaru și în această seară vom discuta despre o afacere care se dezvoltă în continuu în Craiova. Este vorba despre afacerea Nitela. Invitatul meu de astăzi este domnul Emilian Niță, director general al Nitela Impex. Bună seara și bine ați venit! Bună seara, bine v-am găsit și mulțumesc pentru invitație. Și eu vă mulțumesc că ați acceptat invitația mea. Știu că nu prea mergeți de regulă la televiziuni, dar ați făcut o excepție pentru noi. Vă mulțumim frumos! Plăcerea a fost de partea mea, chiar dacă e o excepție. Spuneți-ne pentru început, cum a demarat afacerea Nitela în domeniul privat în Craiova și ce înseamnă? Imediat după 90, fiind dezamăgit de evoluția lucrurilor în România, am decis să plec din țară, deși aveam o poziție profesională bună, situație materială bună, însă nu m-am împăcat cu numai cu ce aveam. Și am plecat în 90, am plecat în Austria. Între timp am făcut diferite cercetări din piața austriacă și am constatat că acesta este un domeniu de perspectivă. Ce ați lucrat în Austria? În Austria am început ca electrician, iar după un an și jumătate am ajuns șef de lucrare în domeniul instalațiile electrice în construcții. Și ce v-a determinat să vă întoarceți totuși în țară după aceea? Din start a fost planificat reîntoarcerea în România. Acolo am acumulat destul experiență și am învățat multe lucruri. Lucru ce mi-a permis să avem rezultatele actuale. În 1994 v-ați unit cu frații dumneavoastră? Da, și... da. Și am început o asociație familială, Niță, și am demarat vânzarea de bere în general. Deci făceați comerț cu bere, exact, la vremea exact. Respectivă făceați tot angro, acest da, comerț? Da. Și câți angajați avea? Sau erați doar membrii familiei? Nu, am avut și angajați. E foarte adevărat că primul nucleu de oameni, primii 10 oameni pe care i-am format, a trebuit să facem selecția aceasta din vreo 150. Oameni care să gândească ca noi, oameni care să se comporte ca noi și să pună pe primul plan interesele clienților. Atunci era un pionierat domeniul privat și poate era mai greu ca angajații să gândească în spiritul unei firme private. Nu numai angajații, dar însă și instituțiile locale, în momentul în care constatau că ești angajat la o firmă privată, aveau o abordare diferită. În sensul că dacă vrei un credit și erai angajat la o firmă privată, te priveau cu suspiciune. Dacă erai angajat la stat, deschiderea era mult mai mare. Deci ușor discriminatorie pentru mediul privat. Discriminatorie, cu certitudine. Însă lucrurile au evoluat și s-au schimbat între timp. La început ați avut o mașină, o auto utilitară pe care am văzut-o zilele trecute, sâmbătă, când ați avut inaugurarea centrului logistic. O autoutilitară despre care spuneați că ar fi cărat marfă echivalentul la peste 1160 de tiruri. 1128 de tiruri. De marfă am cărat. Și mereu mă gândesc cu multă bucurie și la această mașină și la activitatea aceea de pionerat a noastră. Tocmai de asta, din 2007, de când noi am retras-o, am avut grijă de ea, în ideea expunerii pentru generațiile următoare. De la început, spuneați că ați început cu vânzarea de bere. După aceea, treptat, cum a ajuns să apară Nitela, firma Nitela, să devină distribuitor? Aș vrea să fac o precizare. Nitela provine de la numele de familie, Niță, E de la numele meu, Emilian, El, Lucian, celălalt frate al meu, și A de la Aurel. Deci toți trei frații v-ați implicat în această afacere. Și am fost împreună, suntem și vom fi împreună. N-au apărut niciodată divergențe între noi. E adevărat, eu sunt majoritar, dar asta nu a însemnat că nu țin cont de opiniile celorlalți doi frații ai mei.
se implică și dânsii în afacere. Dumneavoastră sunteți directorul general, dar dânsii sunt factori de decizie? Unul din ei este în țară și este implicat destul de mult în business, celălalt locuiește, are cetățenie austriacă deja, e implicat, dar mai puțin în business. Spuneți-mi, cum ați ajuns să deveniți distribuitor regional sau chiar mai mult decât atât? O să vorbim în ultima parte a emisiunii despre cum atingeți piețe din țări străine. Cum ați ajuns dumneavoastră să închegați o astfel de companie cu sute de angajați, cu o flotă impresionantă de mijloace de transport și care să aibă rezultate financiare notabile, am verificat pe Ministerul Finanțelor? Cum s-a ajuns? În orice activitate sunt trei elemente de bază și care, dacă se respectă, succesul e inevitabil. Primul element, organizare. Lucrul acesta l-am învățat, l-am perfecționat în Austria. Fără organizare nu poți să ai niciun fel de activitate. Cel de-al doilea element este disciplina. Fără disciplină, de asemenea, nu se poate face nimic, să știți. Iar al treilea lucru este viziunea, ținta unde vrei să ajungi. Ăștia trei elemente pot, pe seama lor, pot să le dezvolți și pe celelalte de care e nevoie în activitatea unei societăți comerciale. Dar fără astea trei nu se poate. Și eu m-am convins încă o dată că fără acest ultim element, viziune, nu se poate face nimic. Am fost într-o excursie în Dubai. O dată am fost, nu o să mă mai duc, că nu mi-a plăcut, dar pentru alții e o destinație interesantă. Exotică. Dubaiul acum 35 de ani era un sat amărât de pescari. Au avut bani, e adevărat. Dar au avut și o viziune, au știut ce vor să facă. La fel a apărut și Las Vegas-ul în America. La fel am un alt exemplu, Singapore. O țară micuță și care acum 40 de ani era constituită dintr-un număr de sate pescărești. Ei n-au avut bani spre deosebire de Dubai, însă au avut o viziune și au devenit a patra forță financiară a lumii. Foarte interesant ceea ce spuneți. Cu această viziune, cu cele trei elemente de care vorbeați dumneavoastră, ați ajuns să distribuiți astăzi ce fel de produse? Berea este principalul, are ponderea cea mai mare, ape minerale, sucuri, vinuri, băuturi spiritoase, produse alimentare. Avem o gamă variată de produse, toate acestea apărând în urma studiilor făcute în piață și nevoilor pe care le au clienții noștri. Sunt unele produse ușor vandabile, cum ar fi cele alimentare sau chiar și berea, dar sunt altele mai greu vandabile. Aveți condiții de piață diferențiate între unele și altele? Există. Politicile le facem separat, în funcție de furnizor, în funcție de piață. Nu există. Avem elemente generale de strategie, dar avem și elemente distincte pentru fiecare categorie de produse pe care le comercializăm. Vă adresați și nevoilor clientului, în sensul că dacă aveți un client cu anumite nevoi, puteți să faceți o politică de prețuri sau o politică de discounturi, astfel încât să satisfaceți nevoile acelui client? Cu certitudine. Politica noastră financiară se bazează pe volume, pe numărul de pescaiuri pe care le aprovizionează de la noi, de interesul existent în acei clienți ai noștri. Pentru că sunt clienți cu potențial de dezvoltare și pe care ne bazăm pe termen lung. Aceia au fost și vor fi încurajați în a rămâne în piață, pentru că existența lor determină existența noastră. Desigur, sunteți strâns legați, este o interconexiune. Da. Succesul dumnealor e succesul nostru. Sau insuccesul dumnealor e insuccesul nostru. Tocmai de aceea noi am avut anul trecut o acțiune în luna mai 2014, în care am invitat 90 de clienți din cele trei județe ale noastre la Herculane. Am contractat o firmă de consultanță și am organizat cursul de management cu clienții noștri. Ați simțit din piață că aveau nevoie să fie puțin inițiați în acest? Sigur că da. Și a dat rezultate? Aveți feedback după acea întâlnire? Am avut feedback. Noi am făcut o sesiune de coaching după aceste cursuri
și am constatat că 80% din clienții noștri au aplicat cel puțin una, două idei ce au reieșit în urma acestor cursuri. Foarte interesant. În sensul că v-ați adresat acelor manageri de companii cu care colaborați. Exact. Să revenim puțin la activitatea dumneavoastră de sâmbătă. Sâmbătă, acum, al Arteri, ați inaugurat centrul logistic de pe Centura de Nord, o investiție de aproximativ 3 milioane de euro. Da. Îi rog pe colegii din regie dacă sunt pregătite materialele să ne prezinte câteva imagini de la inaugurarea acestui centru. Au fost foarte mulți oameni invitați. Ați avut și angajați, dar și furnizori, care, parteneri de afaceri care v-au însoțit la acest eveniment? Sigur, au fost marea majoritate a angajaților din cele 3 filiale, Dolj, Olt și Mehedinți. Și marea majoritate a furnizorilor cu care colaborăm de mulți ani. Cam cu câți furnizori colaborați? Cu aproximație, așa că poate... Aproximație 30 de furnizori. Destul de mult. Destul de mult, da. Este greu să gestionați un așa volum de marfă și 30 de furnizori? Nu mai este greu. Nu mai este greu pentru că de fiecare furnizor sau de un grup de furnizori se ocupă o anume persoană. Am încercat să dezvolt abilitățile supervisorilor. Mă scuzați mai puțin, avem acum în imagini mașina cu care ați început dumneavoastră. Tocmai au trecut acele imagini, prima mașină care ați transportat. Continuați-vă ideea, vă rog. Vă spuneam că am încercat să dezvolt abilitățile oamenilor cu care lucrez și să îi implic în diverse domenii, pentru a-i pregăti pentru viitoarele funcții. Adică director de filiale, director de divizii. Și avem o strategie în sensul acesta. Fiecare conducător are un locuitor permanent. Și, în cazul în care pleacă în concediu sau este ocupat? În concediu, pentru dezvoltare, pentru că, știți, dacă vrei să te extinzi, ai nevoie de bani. Dar dacă nu ai oameni, nu reușesc să faci. Da, vom discuta în partea a doua emisiunii, pentru că am pregătit o surpriză pentru dumneavoastră. Am intervievat doi dintre angajații dumneavoastră, așa, departe de ochii șefului, ca să vedem ce spun dânsii în particular. Până atunci însă v-aș ruga să ne spuneți despre acest spațiu imens de depozitare. De ce ați luat decizia să vă mutați la ieșire din oraș, să investiți într-un astfel de centru logistic? Doi au fost factorii care ne-au determinat să luăm această decizie. Vechiul spațiu nu mai era adecvat nivelului actual de dezvoltare al firmei și deranjeam vecinii, lucru pe care le știți dumneavoastră. Acolo, în brază. Acolo, în brază, da. Și doi, devenise o frână, nu ne mai puteam dezvolta. Ori proiectele pe care le avem noi în viitor se leagă de o capacitate de depozitare mult mai mare. Când ați făcut această investiție și ați stabilit capacitatea de depozitare, v-ați gândit la o creștere graduală a afacerilor firmei an de an? Adică ați făcut un spațiu care să depoziteze marfa noastră și peste 5 ani și peste 10 ani? Există câteva variante de lucru aici. Avem varianta în care acest spațiu ne va fi suficient de mare încă vreo 2-3 ani. De exemplu, acum capacitatea de utilizare a spațiilor este în jurul a 60% din spații. Deci diferența de 40% ne-ar ajunge pentru următorii 3-4 ani. Ați avea posibilitatea să vă extindeți business-ul și da. Mi-ați mai spus ceva interesant sâmbătă, și anume că aveți și un spațiu frigorific. Intenționați să vă dezvoltați afaceri și cu produse frigorifice sau care se refrigerează? Avem un spațiu într-una din hale destinat spațiilor frigorifice. El nu este încă dotat. Urmează în scurt timp să demarăm dotarea lui cu aparatura necesară. Pentru că intenționăm să atacăm segmentul de food pentru Horeca, adică tot ce înseamnă restaurante, pizzerii și aurmerii. Atât cu produse congelate, cât și cu produse refrigerate. Și de când veți deschide această Probabil în luna octombrie. Chiar anul acesta. Da.
Apropo de Horeca, există din ce în ce mai multe baruri și restaurante și o mare parte dintre produsele dumneavoastră se adresează acestui gen de acestui segment din piață. Cum faceți față concurenței? Pentru că aici este o concurență acerbă, zic eu. Dacă în România segmentul Horeca reprezintă 25% din consumul general de băuturi, iar diferența de 75% o reprezintă retailul, în vestul Europei sunt inversate aceste proporții. Sunt inversate sunt pentru inversate. Că vest-europenii merg toată merg, ziua la restaurant, consumă. Da. Tocmai de asta noi am insistat și vom insista în continuare pe segmentul Horeca, pentru că vedem pe termen mediu o dezvoltare, o dublare a ponderii pe care o reprezintă Horeca. Pentru că la un moment dat românul va trebui să aibă grijă mai multă de el. Și să meargă mult mai des la un restaurant, nu neapărat să se îmbete. Dar... Sau nu mai are timp. Pregătească acasă și merge repede la restaurant cu familia, servește ceva și fugă înapoi la business. Am următoarea concepție. Este inuman să ții soția 4 ore să fiarbă o ciorbă, din care mănânci 2 farfurii, după care restul arunci. Mergi la restaurant și ai mâncat o ciorbă la restaurant. Îți mai trebuie ceva ca să mergi la restaurant. Nu discutăm acum de partea financiară. Revenim puțin la depozitul uriaș de 7.000 de metri pătrați pe care l-aveți acolo. Ați întâmpinat probleme cu achiziționarea terenurilor sau le-ați achiziționat în timp? Am început în 2005 sau 2006. Acolo au existat, cred că, vreo 9 proprietari. De la care a trebuit multă răbdare, să iei, să-l convingi pe fiecare. Cu unii a mers mai ușor, cu alții mai greu. Deci ne-au trebuit vreo 6 ani să facem această suprafață de 40.000 de metri pătrați. Ați avut multă răbdare. Multă răbdare. Vă spuneam mai devreme, de viziune. Noi știam de atunci ce trebuie să facem și unde vrem să ajungem. Mai spuneați ceva în urmă cu o lună că cea mai mare dificultate a dumneavoastră legat de noul depozit, noul centru logistic, a fost aceea de a vă conecta la utilitățile banale care se găsesc peste tot. De ce credeți că au existat aceste întârzieri din partea furnizorilor de utilități? Există o abordare destul de negativă din partea unor furnizori de utilități. N-aș vrea să îi enumăr, dumnealor să știu destul de bine. Utilitățile sunt câteva, energie electrică, gaze naturale, apă și canalizare. Da. Deci există oarecare reticență în a ne sprijini vederea realizării unor investiții. De ce? Se mișcă lucrurile mai greu la dânsii sau nu sunt buni banii dumneavoastră ca investitori privați? N-am înțeles, sincer vă spun. Acum s-au rezolvat lucrurile? Da, acum sunt rezolvate. Sunteți un pic mai departe de oraș. V-ați schimbat ceva în structura companiei pentru a face față cerințelor la timp ale clienților din oraș? Amplasarea unor astfel de business-uri, în general, se face la periferia orașului și, în special, racordat la centura orașului. Desigur, timpul de livrare la fiecare mașină a noastră a crescut cu 15 minute la fiecare cursă. În acest sens... E mult, e puțin? E relativ puțin. Adică e acceptabil. Ne-am asumat-o de la început și știm ce avem de făcut. În sensul că am suplimentat și vom suplimenta în continuare numărul și capacitatea de transport a parcului auto. Vom vorbi în partea a doua a emisiunii despre capitalul uman în care investiți, dar până atunci spuneți-mi dacă investiți periodic în flota dumneavoastră, pentru că aveți și propriile mijloace de transport, dar sunt și mașinile agenților de vânzări și cam la cât timp vă reînnoiți această flotă sau cum o gestionați? Flota de autoturisme undeva la 2 ani, dar nu integral, ci parțial, pe măsură ce ating un anumit grad de uzură sau un anumit număr de ani, le schimbăm autoturismele. Iar flota de transport, de asemenea,
aproape anual completăm numărul de autocamioane necesare. Da, vă mulțumesc frumos pentru primele răspunsuri. Urmează partea a doua, când vom vorbi despre potențiale angajări la firma Nitella și despre cum sunt respectați angajații. Revenim după o scurtă pauză publicitară. Și vă invit să dezbatem subiectul zilei. De luni până vineri, de la ora 20, la Alege TV. Tradiții, obiceiuri, folclor, mituri, amintiri din copilărie, dar și prosperitate. Acestea sunt cuvintele care definesc Oltenia, regiunea în care trăim. Noi credem că avem cu ce să ne mândrim. Eu consider că am schimbat în primul rând fața comunei. Echipa Iubesc Oltenia își propune să arate toate aceste valori care se regăsesc în mediul rural. Știm că și comuna în care locuiți merită să fie cunoscută de oltenii de pretutindeni. Prin finanțare pe programe externe să reușim să facem câteva proiecte care au schimbat, bine zic eu, fața comunei. Emisiunea Iubesc Oltenia vă ajută să vă faceți vocile auzite și să vă promovați comuna în care locuiți. Undeva la 2400 de reclamații primite din luna iulie până acum pe telefonul cetățeanului vis-a-vis de câini. Băieții deștepți în energie sunt de mai multe feluri, așa se zice. Între care cei mai deștepți sunt cei care au investit în energia verde și mai ales în eoliană. Înainte era poluare industrială, acum nu mai avem poluare industrială și în schimb avem poluare auto. Am revenit în studioul Alege TV alături de domnul Emilian Niță, director general al companiei Nitella Impex. Domnule Niță, discutăm acum despre capitalul uman pe care îl are compania. Dumneavoastră mi-a spus că sunt aproximativ 300 de angajați, dar că în viitorul apropiat intenționați să ajungeți la 350 de persoane. Pentru cei care ne urmăresc acum, când vor fi angajări la Nitella? Estimez că începând cu luna august până spre sfârșitul anului. Chiar anul acesta, deci chiar vor acesta, fi da, angajările. Da. Dânsii vor ști să se adreseze, vă găsesc pe internet să se adreseze. Da. Și ce anume veți angaja? Ce posturi veți crea? Vor fi posturi agenți de vânzări, șoferi, livratori, gestionari. Astea sunt posturile predominante de care noi avem nevoie în cadrul societății. Există o fluctuație de personal în cadrul firmei sau acum pur și simplu vă extindeți? Ne extindem. Sâmbătă, în cadrul evenimentului de lansare a centrului logistic, ați avut o activitate de premiere a câtorva zeci de angajați care au rezistat cu ghilimele de rigoare mai mult de 10 ani în companie. Dânsii au primit și diplomă și un bonus. Da. Am intervievat doi dintre angajații dumneavoastră care sunt de ceva vreme în companie. Îi rog pe colegii mei din regie, dacă sunt pregătite interviurile, să îi urmărim și după aceea revenim în studio să discutăm pe marginea ceea ce spun dânsii. Vă rog. Spuneți-mi, vă rog, de cât timp sunteți angajat la Nitella? Sunt angajat din 15 martie 2007. Pe ce post ați fost inițial angajat și unde ați ajuns astăzi? Am venit pe post de merchandiser,
Am stat 4 luni pe acel post, am fost și agent de rezervă, după aceea agent titular din iulie 2007, iar în martie, în aprilie 2011, director de divizie Horeca Craiova. Spuneți-mi, vă rog, cum ați promovat așa de repede prin toate aceste funcții? Păi, cred că întâi m-au recomandat rezultatele, după aceea totul a venit de la sine. Pur și simplu nu mi-am făcut decât treaba, atât și nimic mai mult. Ce înseamnă pentru dumneavoastră să lucrați într-o companie de acest nivel? Înseamnă să am un brand în spate, gen Nitella, înseamnă să am niște branduri de la furnizor în spate, avem niște parteneri serioși, suntem o firmă serioasă, ne facem treaba cum trebuie și toate astea nu pot să ducă decât la satisfacții și la realizări în muncă. Promovează prin rezultate toți acești tineri pe care astăzi i-am văzut la inaugurarea centrului logistic? Da, da. Pot să vă mai dau exemple. Mai am colegi cu care am fost în divizie, care au fost agenți. Unul dintre ei este director de divizie pe divizia de Intersnack, altul a ajuns director de divizie pe divizia de băuturi. Se poate. Dacă ești serios și muncitor și hotărât, se poate realiza și o promovare în cadrul firmei. Ce este mai important din punct de vedere al resurselor umane, ca să zic așa? Întâi să oferi și apoi să soliciți remunerație, rezultate financiare sau invers? Cred că întâi trebuie să oferi, să dovedești că ești capabil de anumite lucruri, iar după aceea cu timpul vin și avansările și remunerațiile din punct de vedere financiar și absolut tot. Cum este echipa Nitella în acest moment? Cum ați caracteriza-o? Este o echipă profesionistă, avem, cred, cei mai buni agenți din piață, avem și rezultate datorită lor, în primul rând a agenților suntem aici, datorită departamentului de logistică care își face treaba extraordinar, datorită șoferilor, datorită manipulanților, practic suntem un ansamblu și dacă n-am cooperat bine între noi toate diviziile firmei, nu am avea rezultate. Acest centru logistic inaugurat la ieșire din Craiova vă ajută de acum înainte să vă desfășurați activitatea? Da, sper să mergem într-o continuă dezvoltare. La sediul cel vechi ajunsesem un puțin neblocasem. Aici avem și spațiu și depozite așa cum trebuie și eu sper că în câțiva ani firma se va dezvolta și mai mult. Dumneavoastră personală, unde vă vedeți peste 5 ani? Tot la Nitella, nu știu. Într-un post mai? Poziție, poate mai sus, nu știu, se știe. Rezultatele mă vor recomanda. Spuneți-mi, vă rog, de cât timp lucrezi la Nitella? Lucrez din 1 decembrie 2001, dar am venit puțin mai întâi, eram încă student în facultate și am venit să lucrez, sunt încă din facultate. Ați făcut practică aici sau ați lucrat efectiv? Am lucrat efectiv. Și acum ce sunteți? Ce post dețineți? Șef serviciu logistic. Spuneți-mi, dumneavoastră coordonați practic echipele care transportă marfa. Este un lucru deosebit de important având în vedere flota pe care o are compania. Cum vă descurcați? Ne descurcăm foarte bine. Suntem o firmă în care contează în primul rând clientul să ajungem cât mai repede și să fim cât mai operativ în mișcare, timp foarte scurt, să nu avem timp de pierdere atât timp nici în mașină, staționare, dar nici în depozit. Se mai întâmplă să mai și întârziați? Da, un motiv anume ar fi traficul urban, care ne foarte multe străzi blocate și foarte greu accesul la magazine. La magazinele din mediul urban? Din mediul urban, da. Dar așa infrastructura vă împiedică în vreun fel? Da, da, încă nu avem atât locuri de parcare, nici în exterior și nici în oraș pentru mașinile marfă. Câți oameni coordonați noastră? În jur de 100 pe Craiova plus celelalte două județe. Cum este să lucrați la Nitella? Este un serviciu în care îți cere foarte multă atenție și foarte multă disciplină. Și vă descurcați? Da, da, din punctul ăsta da. Cum vă ajută noul centru logistic? Aici sunt spații mai mari? Da, avem câteva, sunt depozite foarte mari, mult mai mari decât aveam înainte. În primul rând, marfa este foarte aranjată și foarte bine determinată în locul respectiv care trebuie să... Vă ajută ușor să încărcați și să descărcați? Da, da, tot. Avem utilaje, putem să ne manifestăm în largul nostru, cum s-ar zice.
Ca să vă pun aceeași întrebare pe final, ca și colegului dumneavoastră, unde vă așteptați să fiți peste câțiva ani? Tot aici. Tot la Nitela. Spuneți-mi, astăzi ați fost premiat pentru că aveți mai mult de 10 ani de când lucrați în firmă. Cum vă simțiți? Foarte bine, foarte bine. Ați mai întâmpinat acest gen de premii din partea companiei? Da. Acum, în 2002, am fost premiat ca angajatul anului. Și ce ați primit astăzi? O prenumerație în bani. Și o diplomă. Și o diplomă, da. Ce scrie pe diplomă? Pentru, din câte am citit, ceva pentru peste cei 10 ani până în firmă. Cum vi se pare faptul că o astfel de companie își apreciază angajații loiali? Este un lucru foarte bun și un lucru care te determină să rămâi în continuare în această postură și să rămâi în continuare pentru firmă loială. Am revenit în studio alături de domnul Emilian Niță. Spuneți-mi, vă rog, ați auzit cei doi angajați ce opinie au. V-ați apucat să ne explicați ceva mai devreme cum se face promovarea. Practic, vă pregătiți un om pentru fiecare post de conducere. Post de conducere, dacă avansează primul, cineva poate oricând să ia locul. Da, e o strategie câștigătoare? Știți că e un lucru pe care l-am învățat încă înainte de 1990. Era unul din lucrurile bune în vremea aceea, adică alternanța la funcțiile de conducere. Îmi spuneați mai devreme cei care au rezistat cu ghilimele de rigoare. Dar să știți că, într-adevăr, noi am cerut și cerem în continuare mult devotament și multă muncă de la angajații noștri și, într-adevăr, un om care rezistă la noi câțiva ani este foarte bun în orice altă companie, pentru că există o disciplină. Chiar și unul dintre angajații noastre vorbea de disciplină. Cum reușiți să vă impuneți o astfel de disciplină în rândul lor? Nu prin sancționare, ci prin motivare. Foarte interesant. Dacă își fac treaba așa cum sunt motivați material. Am văzut Nu numai material. Să știți că de multe ori un atins pe umăr al unui om, nu neapărat că e angajat, orice om, face mai mult decât multe alte gesturi. Deci cu o vorbă bună sau cu un gest? O vorbă, cu aprecierea oamenilor. Contează și foarte. Eu am nevoie de aprecierea lor, dar și ei au nevoie de aprecierea mea. Sâmbătă am văzut, în momentul în care au fost premiați cei 41 de oameni care au lucrat mai mult de 10 ani în firmă, am văzut că ceilalți aplaudau frenetic la mulți dintre ei, la majoritatea lor. Cum ați reușit să aveți așa o echipă unită? Totuși sunt 300 de angajați. Știți că în momentul în care am stabilit modul de premiere, existau mai multe criterii. Însă cel care mi s-a părut că nu poate fi contestat în niciun fel a fost acesta, al vechimii în cadrul firmei. Dacă am fi căutat să premiem cel mai bun șofer, sigur că puteam să greșim în această apreciere și să fie contestată aprecierea noastră. Însă modul acesta de premiere strict în funcție de vechime a fost cel mai obiectiv și probabil de aceea i-au și apreciat și de fapt nu numai din cauza vechimii, ci și din cauza activității pe care i-au depus-o în cadrul firmei. Să trecem puțin la chestiunile financiare, de fapt la cele de fiscalitate. Cum ați apreciat dumneavoastră că o firmă cu o cifră de afaceri de 169 de milioane de lei în 2013 și un profit de 7 milioane de lei, cum apreciați dumneavoastră fiscalitatea în România în acest moment? Am fost dintotdeauna susținătorul faptului că trebuie să plătim impozite. Niciodată nu m-am eschivat și nu mă eschivez de la a plăti impozite. Și susțin în continuare că noi, cel puțin, sau poate și alte firme, avem nevoie, în primul rând, de condiții în care să ne desfășurăm activitatea. Atât timp cât eu pot să-mi desfășur activitatea cu costuri mici și nivelul de trai e crescut și pot să vând, orice problemă a mea e rezolvată. Din punct de vedere al reducerii CAS,
care s-a făcut cu 5 puncte procentuale și având în vedere că aveți 300 de angajați, s-a simțit în bugetul firmei o astfel de măsură? Sigur, sigur. Mi-amintesc că în urma discuției cu directoarea economică avem un plus de 18.000 de RON în fiecare lună, rezultat în urma acestei diminuări. Este o sumă frumoasă. E o sumă frumoasă pe care am direcționat-o către mărirea salariilor. Deja le-ați mărit salariile? Deja, cu mult mai mult decât... Foarte bine, vă felicităm. De la 1 iunie s-ar pregăti. Nu spun că va fi așa, că nu se știe ce se poate schimba în interval scurt de timp. S-ar pregăti reducerea TVA la alimente. Dumneavoastră, ca și distribuitor, pe lanț, veți reduce prețurile de livrare dacă se reduce TVA la... Evident, evident. Și am văzut că s-a dezbătut destul de mult în media creșterea prețurilor la produsele alimentare în vederea diminuării TVA-ului. Cel puțin la toți furnizorii noștri nu am întâlnit nicio situație în care să fi crescut prețurile. Nu avem un furnizor care să fi crescut prețurile și să-și însușească cumva din acel TVA, din acea diminuare de TVA de la 24% la 9%. Livrați și către supermarketuri? Către supermarketuri suntem operatori logistici, nu către toate, câteva dintre ele. Lucrăm în numele producătorului și livrăm diferite produse la aceste supermarketuri. Atunci era vorba, când s-a discutat de mărirea prețurilor, era vorba de faptul că anumite supermarketuri, două lanțuri importante din România, ar fi crescut taxele la raft cu până la 30%, iar afirmația era făcută de către un șef al unui patronat din industria alimentară, care spunea sigur, cu certitudine, că așa stau lucrurile. Ulterior, după mediatizare, cele două supermarketuri se pare că au renunțat la fabuloasa taxă de raft, care în mod inevitabil, la un producător de alimente, se vedea în prețul final al produsului pe care îl vindea în supermarketul acela. Deci toată discuția de atunci cam în jurul acestui aspect a luat naștere. Ce părere aveți de cuantumul TVA din România, de nivelul TVA-ului? A fost destul de, și este destul de mare. 24% pentru puterea de cumpărare a românului e un procent mare. A fost o greșeală majorarea lui de la 19% la 24% din punct de vedere al business-ului, nu politic, nu face din politică. Din punctul nostru de vedere, sigur, a fost o greșeală și ne-a afectat, pentru că s-a diminuat consumul. Și atunci a existat tendința ca și societatea, economia națională, a fost puțin blocată din cauza scăderii consumului. Ce v-ați dori dumneavoastră din punct de vedere fiscal, companie care plătește impozite, ce v-ați dori pentru ca afacerea dumneavoastră să se dezvolte mai mult? În afară de scăderea TVA-ului, nu îmi doresc alte facilități. În America și în alte state este o impunere invers proporțională cu numărul de angajați, în sensul că cu cât o firmă are mai mulți angajați, cu atât scad impozitele pe salarii și pe forța de muncă pe care acea firmă le plătește către stat. V-ar ajuta ceva de genul acesta? Ați fi încurajați să creați locuri de muncă dacă ar exista o astfel de propunere? Dacă iau strict cazul nostru, probabil ne-ar ajuta. N-am făcut o analiză exactă, însă ce ar ajuta probabil o impozitare paușală a unor clienți ai noștri. În ce sens? Dacă în sensul ai un magazin într-o localitate rurală. A urmări acest magazin, dacă își plătește, nu își plătește impozitele, e un cost atât de mare încât ar fi benefic dacă această societate ar avea un impozit anual fix. 1.000 de RON, 2.000 de RON. În felul acesta s-ar face și o selecție între acești clienți. Și statul ar ști în orice moment cât are de încasat. Și ar putea bugeta la începutul anului. Eu am 70, în domeniul nostru sunt undeva la 75.000 de societăți comerciale care activează. Imaginați-vă că e imposibil de urmări și controla toate aceste societăți.
Și nici nu poți să previzionezi un buget vis-a-vis de acestea. Ori, știind la începutul anului că fiecare ar trebui să plătească o anumită sumă, ar fi foarte simplu. Și n-ar fi o noutate. Multe țări din Europa, chiar din Europa de Vest, au acest sistem de impozitare. Interesant ceea ce spuneți. Din câte știți dumneavoastră, din experiența firmei, în ultima perioadă, în ultimul an, să spunem, a crescut un pic consumul, având în vedere că aveți foarte mulți clienți mici, magazine și de la țară, din cele trei județe, dar și din mediul urban, s-a intensificat vreun pic consumul? Există un trend de anul trecut, din octombrie, un trend permanent de creștere a consumului. E adevărat, mai puțin, mai mic acest trend în octombrie-noiembrie, dar din decembrie încoa trendul a fost destul de accentuat. Pe segmentul de alimente? Pe segmentul sau de pe alimente, băuturi? Alimente, băuturi alcoolice, băuturi nealcoolice, pe toate categoriile sau pe marea majoritate a categoriilor există un trend de creștere. Puteți să estimați cam cu ce procent a crescut anul acesta? Anul acesta, consumul pe primele 4 luni a crescut cu aproximativ 15%. E destul de bine. E destul de bine. Față e un lucru bucurător. Da. De ce credeți? Au curaj să consume și să-și cheltuie banii, nu-i mai țin la saltea, în depozite sau în alte... De ce credeți că a crescut? Pot să fie mulți factori. O bună perioadă a funcționat acea teamă, teama zilei de mâine. Și fiecare a încercat să economisească mai mult decât economisea în anii de boom. Aceasta poate să fie o explicație. A doua, s-ar putea și salariile să fi crescut. Au crescut un pic salariul mediu net pe economie, a crescut cam cu aproximativ 100 de lei de anul trecut până acum, dar pe toată țara am eu datele acestea. Nu am vorbit nimic despre accesul dumneavoastră la finanțare. Vă finanțați din surse proprii sau din surse bancare? Investiția realizată de noi în noul centru logistic a fost realizată cu 65% resurse proprii, diferența accesând un fond de investiții, un credit de investiții. O firmă detaliată dumneavoastră, vă catalogați o întreprindere mijlocie? Probabil, nu, suntem deja, suntem de câțiva ani asimilați întreprinderilor mari, deoarece am două din criterii le-am îndeplinit pentru a trece la întreprinderile mari. Probabil cifra de afaceri și numărul de angajați. Cifra de afaceri și numărul de angajați, da. Având în vedere că sunteți o companie mare, considerați că aveți acces facil la finanțare prin credite bancare? Noi da. Alții? Noi da, mici? Alții... Nu, să știți că toate firmele care au rezultate financiare bune în ultimii 3-4 ani au acces, din ce știu eu, au acces la finanțare. Chestiunea este să fie avut profit și băncile își doresc, din discuții pe care le-am avut cu diverse bănci, își doresc să financeze, dar firme care stau bine financiar. Fonduri europene ați atras? Nu am atras. E puțin dificil. Domeniul nostru în care activăm și faptul că suntem societate mare e puțin restrictivă. Iar în alte domenii nu am vrut să investim. Lucrați direct numai cu producători sau mai sunt situații în care sunteți chiar și noastră intermediari la rândul noastră și luați de la alții intermediari? Numai cu producători. Și sunt producători renumiți, mari în România. Un alt aspect e acela că noi suntem considerați comercianți. Noi reprezentăm extensia producătorilor. Și sunt producători mari cu care lucrăm, care sunt lideri pe piața apelor sau pe piața berei. Iar ei și-au externalizat partea de vânzări. Ne-au dat-o nouă. Noi suntem o verigă între producător și comerciant. S-a întâmplat să aibă vreun producător probleme și să nu poată să onoreze contractul cu dumneavoastră? Nu. Au trecut vremurile în care cererea era mult mai mare decât oferta. Acum oferta este mai mare decât cererea. Decât cererea pe piață. Cum faceți față concurenței pe ansamblu? V-am întrebat mai înainte doar pe Horeca. Dar pe ansamblu este un domeniu unde au rămas câteva firme de distribuție puternice și inevitabil
vă adresați acelorași clienți? Competiția se face și între noi distribuitori, dar se face și între producători. Și aici, între producători, este marea competiție. De exemplu, în partea de bere, în România sunt primii 4 din primii 6 producători mondiali de bere. E o competiție foarte puternică, dar care n-a făcut decât să ne dezvolte abilitățile noastre și să crească consumul pe produsele acestea. Pe final, contează foarte mult brandul pe care îl aveți în spate sau contează și promovarea pe care și-o face producătorul respectiv? E un mix aici. Poți să ai un produs foarte bun, dacă nu ai un distribuitor care știe ce să facă, sigur că vei rămâne cu produsele. Vânzările au ajuns o știință, încă nu toată lumea conștientizează de faptul că nu mai e heirupistă vânzarea. Că vă întrerup, țineți-vă ideea și revenim imediat după o scurtă pauză publicitară. Publicitate, vă rog. La 2400 de reclamații primite din luna iulie până acum pe telefonul cetățeanului vis-a-vis de câini. Băieții deștepți în energie sunt de mai multe feluri, așa se zice. Între care cei mai deștepți sunt cei care au investit în energia verde și mai ales în eoliană. Înainte era poluare industrială, acum nu mai avem poluare industrială și în schimb avem poluare auto. Am revenit în studioul Alege TV alături de domnul Emilian Niță. Spuneați înainte de pauza publicitară că vânzările au ajuns să fie o știință. Sau sunt de mult timp o știință. Sunt. De câțiva ani sunt o știință. Și pentru asta noi avem programe de instruire permanentă cu oamenii de vânzări. Ei trebuie să știe, să vină cu argumente în susținerea produselor noastre, să înlăture orice obiecție a clientului. Se întâmplă să mai fie și obiecții? Sigur. De multe ori să știți că un agent al nostru cunoaște mai bine interesul clientului decât clientul însăși. În sine. Sigur că da. Și atunci intervine și explică. Și asta pentru că agenții noștri participă la multe cursuri. Și noi știm trendul, știm ce produse urmează să se consume în piață. Având aceste informații, sigur că suntem chiar și consilieri. De fapt, nu chiar, suntem consilieri. Pentru orice nou magazin deschis, îl consiliem în a-și dimensiona comanda și structura ei. Pentru că dumneavoastră știți deja ce produse vinde cel mai bine. În zonă, depinde de zonă, depinde de mediul urban, rural, sunt mulți factori care influențează vânzarea. Ca în orice domeniu de vânzări trebuie să existe o paletă largă așa de instruiri pentru personalul angajat, pentru promovarea atât a produselor cât și a oamenilor în cadrul firmei. Pe final, aș vrea să ne vorbiți puțin despre rezultatele financiare. Pe Ministerul Finanțelor am găsit rezultatele pe anul 2013 și anume, am mai spus eu, o cifră de afaceri de 169 de milioane de lei și un profit de 7,2 milioane de lei. Dar spuneți-ne cum s-a încheiat anul 2014 pentru dumneavoastră și ce vă așteptați la 2015, având în vedere de acel consum care s-a extins cu 15%?
2014 a fost un an puțin mai dificil pentru categoria asta noastră. În s-a sensul făcut că vremea... vinul sau de ce? Nu s-a făcut vin, ci nici, da, ci vremea. Noi depinde foarte mult de vreme. Ori anul trecut a fost și primăvara capricioasă și vara și atunci n-am beneficiat de vremea favorabilă. 2014 am avut o scădere de 12%, aproape 12%, și la cifra de afaceri și chiar și la profit a fost scăderea chiar mai mare. În sensul că ne-am dat seama în luna martie de cum vor evolua lucrurile în 2014 și am sacrificat puțin profitabilitatea pentru a rămâne în piață. Urmând ca anul acesta, sperând ca anul acesta să recuperăm și din profitabilitate. Ce adaos comercial aveți în medie? Nu pe... Adaosul nostru mediu este în jurul 10, 11, 12% aici. Da. Pe 2015? Acesta este mediu, însă mediu. Adaosul net 1,7-1,8%. După ce se scad toate costurile și rămâne partea de profit de 1,7-1,8. 2015, cum îl vedeți până la final? Sunt auspicii pentru a crede că va fi un an bun. Pentru că, vă spuneam mai devreme, a crescut consumul. A crescut consumul, iar vremea ne este favorabilă. Cel puțin maiul anul acesta a fost mai călduros decât iunie anul trecut. Și s-au consumat produsele acestea pe care le distribuiți dumneavoastră. Aș vrea totuși ca cei care ne urmăresc să afle pe finalul emisiunii noastre de astăzi cine este omul Emilian Niță și ce faceți dumneavoastră așa în viața de zi cu zi. Pe lângă muncă, care e destulă, fac sport, particip la petreceri, cu multă plăcere. De fapt, mă și obligă jobul pe care l-am și domeniul. Trebuie să merg în cluburi, în baruri. Glumesc aici. Ce meserie frumoasă aveți! Da. Sunt implicat mai puțin în treburile casnice, unde șefă este soția. Soția dumneavoastră este și dânsa în firmă. Soția este și ea implicată în firmă, e directoare financiară și directoare generală în familie. Da, foarte important această precizare. Sper să ne urmărească și doamna în acest moment. Spuneți-mi, vă rog, în ce investiții dumneavoastră banii personali? În artă, în investiții pe bursă, în depozite bancare sau în ce anume? Am investit diversificat. Nu foarte mult, dar în general avem și ceva acțiuni la diferite societăți din România și ceva puțin în lei și puțin în dolari. Adică și depozite în sensul acesta. Sigur. Și ce ați sfătui pe cineva care are un business, să zicem, în România? În ce ați sfătui să investească în perioada următoare? Să investească în primul rând în business și să nu scoată bani de acolo decât atât cât poate și când poate. E o mare greșeală pe care au făcut-o mulți proprietari de business-uri, în sensul că s-au disipat în mai multe business-uri, au șubrezit respectiva afacere în speranța unei potențiale afaceri. Și asta a fost o greșeală. Deci le recomandă tuturor să nu scoată bani din business. Eu m-am întors în țară un an înaintea familiei și când am plecat din Austria, am promis familiei că atunci când se întoarce va avea un apartament mare, bine pregătit. Am mai stat încă 3 ani de zile într-un apartament cu 2 camere la etajul 4. Am considerat că nu este bine, pentru că investiția într-un apartament nu producea nimic. Dar investiția în firmă a produs. Deci asta este sfatul meu. Să scoată doar cât poate, fără să afecteze business-ul. Și o ultimă întrebare, să încheiem așa tot pe fondul acesta. Se spune că poți să fii șef, dar foarte puțin poți să fie lider.
Spuneți-mi cum reușiți dumneavoastră să fiți un lider. Eu știu de la angajații dumneavoastră că vă apreciază. Cum reușiți? Liderul nu e numit niciodată. Liderul își câștigă poziția prin atitudine, prin comportament. Dacă ești născut și vrei să înveți, ajungi ușor lider. E un sentiment extrem de onorant să știi că ești lider. Foarte important ceea ce spuneți dumneavoastră. Vă mulțumim frumos pentru participarea în această seară alături de noi la Economia Sudului și vă mai așteptăm și cu alte ocazii. Și eu vă mulțumesc. Aceasta a fost emisiunea noastră din această seară. Sunt Ramona Olaru. Până săptămâna viitoare, vă spun numai bine.